Hello, everybody. I want to welcome everybody on Zoom. I'd like to welcome everybody who's fellowshipping here as well with us at camp. Vreau să And zic I bun want to venit say happy Sabbath tuturor to those who have already entered Sabbath as well. So și happy să spun Sabbath from sabat us here. fericit celor care au început So sabatul. we'll continue our Vom continua studiul. So we'll continue as part 2 of our study that we did earlier. Vom continua cu partea 2 a studiului pe care l-am început mai devreme, Picking up from what we learned about the papacy resurrecting and working separately to Protestantism from Sunday law. ce am învățat despre catolicism, despre papalitate, că va învia și că va lucra în mod separat de protestantism, începând cu legea The deadly duminicală, wound being healed, that of the mother, not the daughters. că rana de moarte va fi vindecată, însă cea a mamei, nu a fiicelor. And other witnesses exist for this idea. We have Spiritual Gifts Volume 1 and we have Great Controversy. Martori care susțin această idee sunt din Daruri Spirituale, volumul 1 și din Marea Luptă sau Tragedia Veacurilor. In both of these testimonies, Protestantism and papacy are not blended together into one. În ambele citate nu este prezentat faptul că protestantismul și catolicismul se vor uni și vor lucra. In addition to that, we singur see corp. the beginning of the line here where we go back 10 years from 1989 to 1979. Dacă ne uităm aici, la începutul liniei noastre, dacă mergem înapoi 10 ani, la anul 1979, We know that this time period was to give us some warning. știm că scopul acestei perioade de timp a fost ca să ne avertizeze. We see, among other things, we see the rise of the moral majority. Printre altele, vedem că s-a ridicat majoritatea morală, acea grupare, majoritatea morală. But we also see Pope John Paul doing his visit to the United States for the first time. Dar vedem de asemenea că tot în acea perioadă Papa Ioan Paul al II-lea vizitează Statele Unite pentru prima dată. Both the papacy and Protestantism during this 10-year period building a relationship with Reagan. Atât protestantismul cât și papalitatea vedem că au început să clădească o relație în această perioadă de timp cu But they're Ronald not Reagan. working together in a partnership. Însă ei nu colaborează într-un parteneriat. At our midnight cry in 2018, În timpul strigătului de la miezul nopții pentru noi, în anul 2018, the midnight cry, which is to light up the rest of our path all the way to the second advent, strigătul de la miezul nopții, care trebuie să lumineze întreaga cărare până la a doua venire, the series of studies done in Arkansas was bookended by studies about the papacy. acea serie de studii care s-a ținut pentru prima dată în Arkansas au început și s-au încheiat cu informații despre papalitate. Deci, The format of those studies was about the mother and then the daughters and then the mother. formatul acelor studii a fost întâi despre mamă, apoi despre fiicele și apoi iarăși despre mamă. And those studies about the mother and the daughters were separate studies. They did not kind of overlap. Și acele studii care erau despre mamă și cele despre fiice nu se suprapuneau, erau cumva studii separate, nu erau același lucru. So hopefully we can see that the papacy is doing its own work. Deci ceea ce vreau Independently. să subliniez și sper că putem vedea e faptul că papalitatea își face propria lucrare în mod individual. And being a counterfeit or a forgery, Satan is trying to steal
the people of God in the world. Și fiind o contrafacere prin intermediul papalității, Satana încearcă să So we want to fure turn our din attention poporul lui to the Dumnezeu loud din lume. cry that we give to the Nethinims. Și acum vrem să ne îndreptăm atenția spre marea strigare pe care noi o dăm netinimilor. And in order to do that, we will study the line of the Nethinims and compare it to the line of the priests. Și pentru a face lucrul acesta vom studia linia netinimilor, comparând-o cu linia preoților. We know that it has the same structure of the hand of God. Știm că are aceeași structură a mâinii lui Dumnezeu, 5 waymarks with 4 gaps in between. 5 marcaje cu 4 spații între ele, A hand that can reach into a group of people and pull them out. o mână care poate să se întindă spre un grup de oameni și să îi scoată afară, să-i ia dintr-un anumit And loc. in the same way that a group is pulled out of the mountain, we have Și în- a group of people that are threshed out of the statue in Daniel 2. Și în același timp în care un grup este rupt din munte, în același timp un alt grup este împrăștiat, după cum vedem în Daniel 2. Din statuie este distrus. I have already put the dates onto both of these lines because I hope we're already familiar with those dates. Am pus deja datele pe ambele linii pentru că sper că suntem deja familiari cu aceste date. What may be a little bit less familiar is the idea of a 10-year warning for the line of the Nethinims. Un lucru care poate să fie mai puțin familiar este acea idee de 10 ani de avertizare pentru netinim. Perioada de 10 ani So de in avertizare. 1979, we had some events that were meant to wake up the priests. Și acum în 1979 au avut loc niște evenimente care ar fi trebuit să îi trezească pe preoți. And 10 years earlier than 2014, we see a film by Michael Moore. Cu 10 ani înainte de anul 2014 vedem un film de la Michael Moore. May recall the name, it's Fahrenheit 9/11. Vă amintiți numele? Era Fahrenheit 11 la 9/11. So 11, da. we also see that the Nethinims have the same structure as the priests here with the increase of knowledge and a formalization. Păi vedem că netinimii au aceeași structură ca și preoții, în sensul că au o creștere a cunoștinței și o formulare. I've laid it out this way so that we can see that they line up with 1991 and 96. Le-am aliniat în felul acesta pentru a putea vedea cum se suprapun cu anul 1991 și cu 1996. But I've also put these diagonal lines to show that they also line up with this section here because the dates are the same. Dar am pus și aceste linii diagonale pentru a vedea că totodată acestea sunt paralele și cu aceste date de aici, pentru că sunt de fapt aceiași ani. So while we were receiving our message, our midnight cry, Așa că în timp ce noi primeam mesajul nostru, strigătul de la miezul nopții pentru noi, in September, October 2018 specifically, în septembrie, octombrie 2018, ca să fim mai specifici, the same thing was happening for the Nethinims those same months. același lucru se întâmpla și pentru netinimi în aceeași perioadă. They were receiving a true message and an alternate message. Ei primeau în acea perioadă de timp un mesaj adevărat și un mesaj alternativ.
Fahrenheit 11.9 came out. Chiar atunci a At that time? apărut Fahrenheit invers, deci noiembrie 9. And at the Cred că a same fost time, 9 the Trump 11 prophecy septembrie. was also released. Și tot în aceeași perioadă a apărut profeția Trump. Nu știu dacă a fost un film sau e ceva These documentar. were helpful for Nethinims, well, not that one. This one was helpful for the Nethinims to understand the truth. Acesta Fahrenheit a fost de ajutor pentru Netinim, pentru a înțelege adevărul. And just as we do, and all groups do, they have access to the two streams of news symbolized by CNN and Fox. La fel ca noi și ei au acces la cele două surse de informații simbolizate de către CNN și Fox. Just as this is the rise of a new movement, Aici putem vedea că începe să se ridice o nouă mișcare this is also the beginning of a movement. și la Netinim putem vedea că este începutul unei mișcări. This movement has a messenger, just as we had a messenger. Iar această mișcare are un mesager, la fel cum și noi avem un mesager. One of the things that this movement produced was AOC. It's as though the movement was successful in bringing her into her position. Unul dintre succesele pe care le-a avut această mișcare a fost că să o aducă pe AOC, Alexandra Ocasio-Cortez. Au reușit să o plaseze pe poziția pe care se Alexandra află. Ocasio-Cortez was elected in 2018. Da, ea a fost aleasă în anul 2018 And both Michael Moore and AOC can be pinned to 1989. și atât Michael Moore cât și AOC pot să fie urmăriți până la anul 1989, înapoi, deci se pot vedea în acel an. Michael Moore's very first debut film was produced in 1989. Primul film cu care a debutat Michael Moore a fost produs în anul 1989, And AOC was born in 1989. iar Alexandra Ocasio-Cortez a fost născută în 1989. These two individuals impact the priests and the 144,000, which is why they are connected with 1989. Aceste două persoane au un impact atât asupra preoților cât și a netinimilor, de aceea ei sunt în legătură cu acest an, cu 1989. But unlike the line of the counterfeit that we looked at earlier today, this movement here under Michael Moore is the work of God. Dar, spre deosebire de contrafacerea pe care am studiat-o în prezentarea anterioară, această lucrare care se întâmplă aici se petrece sub conducerea lui Dumnezeu. Although Michael Moore is a Catholic, this is God's work to draw out Nethinims. Deși Michael Moore este un catolic, totuși aici este lucrarea lui Dumnezeu prin care el încearcă să îi atragă pe netinimi de partea sa. But Michael Moore comes with limitations, and we will look at that soon. Însă Michael Moore vine și el cu limitările sale și în curând ne vom uita la acestea. Because this is God's movement, Michael Moore's prophetic message was correct. Și pentru că este vorba de o mișcare condusă de Dumnezeu, mesajul lui Michael Moore a fost corect. Correct enough for his dispensation, the first part of this line. Corect, suficient de corect pentru dispensațiunea aceea, pentru acea primă parte a liniei. In 2016, the movement had a message about the kings in Daniel 11.
În 2016 știm că mișcarea noastră a fost un mesaj despre împărații din Daniel 11. There was a message about President Bush Senior. A fost un mesaj despre președintele Bush tot în acel an. And in this film, Fahrenheit 9/11, Michael Moore labels Bush as a murderer and an illegitimate president. Și în acest documentar, Fahrenheit 11 septembrie, Michael Moore îl identifică pe Bush ca fiind un criminal, un ucigaș și un președinte ilegitim. His message about President Bush was correct. Iar mesajul său despre președintele Bush a fost corect. I'm just going to swap translators. I can't hear. Okay. In 2018, we had a message about Donald Trump being a Hitler, a type of Hitler. În 2014 am avut un mesaj despre Donald Trump ca fiind un tip pentru Hitler, comparat cu Hitler. And in Fahrenheit 11/9, that is exactly what Michael Moore is saying. Iar în Fahrenheit 9 noiembrie, exact asta spune Michael Moore despre Trump, îl compară cu Hitler. His message is correct. Și din nou, mesajul său este corect. In Fahrenheit 11/9, Michael Moore says that the Flint crisis in 2014, that year was a turning point that would lead to trouble. Tot așa, în Fahrenheit 9 noiembrie, al doilea documentar vorbește despre Flint, And care that's a correct message. cu apele din Flint, și spune că anul 2014 a fost un punct de cotitură și pentru We know lume, that year is a turning point. că acel an a fost un punct de cotitură și a avut dreptate. Deci a Michael fost Moore corect în also această privință, Michael identifies Moore. the significance of the date November 9. De asemenea, Michael Moore identifică semnificația acestei date de 9 noiembrie And he has a message about equality. și de asemenea are un mesaj legat de egalitate. But what we know about our own line, which we looked at earlier today, is that there is a change of leadership at the midway point. Să ceea ce am învățat din linia noastră este că în punctul de mijloc are loc o schimbare de conducere. So we recognize that there will be a change of leadership at this middle way mark, which is 2021. Așa că am putut să recunoaștem că la punctul de mijloc, pe linia Netinimilor, trebuie să aibă loc o schimbare de conducere. Michael Moore could only take the movement so far before a new reformer was required. Și astfel putem să știm că Michael Moore putea să conducă mișcarea doar până în acest punct, după care trebuia să vină un alt reformator. In our history, we were required to accept the first messenger's message in order to be benefited by the second. În mișcarea noastră, noi trebuia să primim mesajul primului mesager, primului înger, ca să putem beneficia de mesajul celui de-al doilea. This period, a priest must trust Elder Jeff. Deci, în acea perioadă de timp, un preot trebuia să aibă încredere în Elder Jeff. This formalized message here for the Nethinims is the equivalent of the Time of the End magazine for the priests. It lines up the same. Această formulare a mesajului pentru Netinim se suprapune, se aliniază perfect cu revista tipul sfârșitului din 96. Accept the first messenger to be able to be benefited by the second. Da, și am zis că trebuie să avem încredere în primul mesager ca să putem beneficia de mesajul celui de-al doilea. So we have Michael Moore working for God for the Nethinims.
Deci îl avem aici pe Michael Moore, lucrând pentru Dumnezeu, pentru netinimi. We have the wrong stream here. This film was produced by Jerry Falwell Jr. Avem aici sursa greșită, izvorul greșit de informații. Acest film de Trump Prophecy a fost făcut de Jerry Falwell Jr. They didn't say that Trump was Hitler. They said that Trump is Cyrus. Și ei nu spuneau că Trump este Hitler, din contră ei îl comparau pe Trump cu Cyrus, cu Cir. So we see Jerry Falwell Sr. here placing Reagan, and we see Jerry Falwell Jr. placing Donald Trump. Da, deja am avut la început pe Jerry Falwell Senior, care l-a susținut pe Reagan, și îl avem aici pe fiul lui, Jerry Falwell Jr., susținându-l pe Trump. We want to just I just want to look at the movement of Steve Bannon now. Acum vreau să ne uităm la mișcarea lui Steve Bannon. We have a series of Republican losses in this history here, up to 2009. Am avut o serie de republicani In aici până în 2009, we see the 2009. rise of the Tea Party. În 2009 vedem că se ridică acea grupare Tea Party. And all of this is the false stream for the Nethinims in this time period. Și toate acestea reprezintă izvorul greșit de informații pentru netinimi. When we get to 2012, 2013, we see Bannon, Miller, and Jeff Sessions working together. Și prin 2012-2013 îl avem pe Bannon, pe Miller și pe Jeff Sessions lucrând împreună. Just as Flint was a turning point, we also see 2014, the beginning of the overthrow of the Republican Party. Așa cum 2014 a fost un punct de cotitură, tot atunci vedem începutul răsturnării Partidului Republican. This wrong movement is trying to start making the Republican Party more extreme and less moderate. Pentru că această grupare încerca să facă Partidul Republican să fie mult mai de extremă și să nu mai fie atât de moderat. This is a turning point for the Republican Party in 2014. Așa că pentru Partidul Republican acesta este un punct de cotitură în anul 2014. Another thing we can mark in 2014 is that Bannon makes a speech at the Vatican. Un alt lucru pe care putem să-l marcăm în 2014 este faptul că Steve Bannon ține un discurs la Vatican. This movement, one movement brings about an election of AOC, the other one is bringing about the election of Donald Trump. Una dintre mișcări conduce la alegerea lui Alexandra Ocasio-Cortez și cealaltă conduce spre alegerea lui Donald Trump. And by the time we get to 2019, we see the country being divided over the impeachment of Donald Trump. Și când ajungem la 2019, vedem că țara este împărțită cu privire la punerea sub acuzare a lui Donald Trump. So what begins in 2014, you see visibly the fruit of that in 2019. Deci ceea ce începe în 2014 se poate vedea în mod clar, vizibil, rezultatele, roadele so we have în some 2019. key figures that I will put on the board that we've discussed so far. Voi nota acum niște persoane cheie despre care am discutat până acum, le voi nota pe tablă. We have Michael Moore, Avem pe Michael Moore, Steve Bannon. Steve Bannon. We've talked about Falwell, both junior and senior. Falwell, atât senior. And we've talked cât also și today junior. about Pope Francis. Și am vorbit și despre Papa Francisc.
all of these individuals, what do they have in common? Toate aceste persoane, ce au ele în comun? We know that Jerry Falwell, Junior and Senior, are religious, and to them this is a religious fight. Știm că Jerry Falwell, senior și junior, We would ei sunt understand persoane that for Pope Francis religioase. this is a religious issue. Pentru ei este vorba de o luptă religioasă, atât pentru Francis este o chestiune tot religioasă. Michael Moore was interviewed by Sean Hannity, and in that interview they had an argument about their different ideologies. Michael Moore a avut un interviu la Sean Hannity pe Fox și acolo a fost o discuție despre ideologiile fiecăruia. And Michael Moore made very clear that this is a religious issue for him. Și Michael Moore a punctat foarte clar că și pentru el este o chestiune religioasă. It's his desire to follow Jesus that is driving him. Și dorința sa de a-L urma pe Isus este cea care îl motivează. So for Michael Moore, this is a religious mission that he's on. Așa că pentru Michael Moore, el spune că e o misiune It is not religioasă. only political. Nu este doar o chestiune politică. For Steve Bannon, he is also a Catholic. Steve Bannon este de asemenea catolic. Just like Michael Moore, Steve Bannon is also a filmmaker. La fel ca Michael Moore și Steve Bannon este producător de filme. In his films, you can learn some of his ideology. În filmele sale poți învăța o parte din ideile sale, din ideologia sa. One of his main arguments is that it was always Christianity that is going to defeat the great evils of the world. Și o idee centrală la el este faptul că mereu creștinii au fost cei care au învins marile. Creștinismul a It is the învins lupta cu Judeo-Christian marele West that comes to the rescue rău din when there is lume. communism to fight. De exemplu, vestul iudeo-creștin a fost cel care a luptat împotriva comunismului pentru a salva lumea de It's the comunism. Judeo-Christian West that is going to deal with secular immorality. Și tot așa, vestul iudeo-creștin sunt cei care luptă împotriva imoralității And it seculare. is the role of the Judeo-Christian West to defeat the rise of radical Islam. Și este rolul vestului iudeo-creștin acela de a lupta împotriva islamului His radical și film de a-l Torchbearer is învinge. very much about Christian ideology and how it saves the world. Și filmul său, Purtătorii de torțe sau de standarde, vorbește tocmai despre această So Steve Bannon is ideologie also că religious. creștinii cumva vor salva lumea. And we can Așa că place și here us as Steve well. Bannon este We're a religios. religious movement. Și putem să ne punem și pe noi pe această listă, pentru că și noi suntem o mișcare religioasă. Right. So once in our line up here, we see once we have the turning point and a change of leadership, Dată ce putem vedea pe linia noastră un punct de cotitură și o the schimbare de fight that lider, goes on this side is different to the fight that's been going on here. lupta care se dă de această parte a liniei este diferită de lupta care s-a dat de partea cealaltă, ce s-a dat înainte. Like here, there's a fight between the movement and the Adventist conference structure. Aici a fost cumva o luptă între mișcare și conferința Bisericii Adventiste, structura But as we organizațională a spoke about this bisericii. morning, during this time, we see disciples of Elder Jeff and disciples of Elder Parminder in disagreement. Însă, așa cum am vorbit în această dimineață, în această parte a liniei putem vedea ucenici ai lui Elder Jeff și a lui Elder Parminder care sunt în dezacord unii cu alții. There's no longer any use here to be fighting the conference structure. That argument has been is finished by now. Nu mai are sens aici ca să se lupte cu conferința. Acel subiect, acea datorie era deja încheiată aici. So when in this first half of this history, we see Michael Moore's movement fighting against the movement of
Steve Bannon and that being a symbol of a group. Și așa cum pe linia Netinimilor, în această parte, Michael Moore s-a luptat cumva cu mișcarea lui Steve Bannon și By the time we get altor into this grupuri care second intră sub half, aceeași cupolă. that kind of fight has already been and gone. We have a different fight now. Dar în a doua parte a mișcării pentru Netinim și la ei trebuie să fie un alt tip de luptă. Acea luptă trebuie să fie lăsată în urmă. We have a second messenger here because we know there's been a change of leadership. Și știm că trebuie să fie un al doilea mesager aici pentru că trebuie să aibă loc o schimbare de lider. And we know that whoever that new leader is who is the person or people that are giving the loud cry. Și oricine ar fi acea persoană, trebuie să fie persoana care va da și strigătul de la miezul nopții. The second messenger in this history can be no one else except for us because of the loud cry that we give. Și al doilea mesager în această istorie nu poate să fie altcineva decât mișcarea noastră, pentru că trebuie să dăm acel mesaj. Michael Moore here. And the movement, our movement. Și voi nota aici pe Michael Moore, iar după 2021, tranziția trebuie să meargă spre această mișcare. When we look at this history, the role of the second messenger is to correct the mistakes of the first messenger. Când ne uităm în această istorie, rolul celui de-al doilea mesager este să corecteze greșelile primului mesager. In the line of ancient Israel, we see Jesus Christ correcting the mistakes of John the Baptist. În linia Israelului antic, in the Millerite vedem line, we cum see Snow correcting the mistakes of Miller. Isus a corectat greșelile lui Ioan Botezătorul, după aceea vedem pe Snow care a corectat greșelile lui Miller. In the counterfeit line, we saw that Pope Francis corrects the mistakes of Pope Benedict. În linia contrafacerii vedem cum Papa Francis corectează greșelile lui Benedict. A proper reform was going to be done by Pope Francis because he could understand exactly what kind of work that was required for the church. O reformă adecvată putea să facă doar Papa Francis pentru că el înțelegea exact ce fel de lucrare trebuia să fie făcută pentru Biserica Catolică. Just as for the priests here, they were required to trust in Elder Jeff here at the beginning. La fel cum preoții trebuia la început să se încreadă în Elder Jeff aici la început. If you keep following Elder Jeff in this time period, you'll fall off the path into the wicked world below. Dar dacă vei continua să-l urmezi pe Elder Jeff în această a doua parte a liniei, cazi în lumea rea de dedesubt, cazi de pe cărare. And the same is true in this history. At the beginning, you must trust Michael Moore. La fel se aplică și în această istorie. La început, netinimii trebuiau să se încreadă în Michael Moore. But in the second half, once the leadership has changed, if you continue to follow Michael Moore, you'll fall off the path. După ce liderul s-a schimbat, dacă mai continuă să-l urmeze pe Michael Moore, vor cădea de pe cărare. So we have a message of radical feminism. Iar mesajul nostru, noi avem mesajul feminismului radical. The movement has made its position clear on the issue of abortion. Mișcarea și-a exprimat clar poziția cu privire la avort, on women's rights, cu privire la drepturile femeilor and equality. și cu privire la egalitate. What is Michael Moore's message and how good does it sound? Cum este mesajul lui Michael Moore? Cât de bine sună el? I want to read you a quote. It's quote 3 for the translators. Vreau să citesc un paragraf, un citat. This was written in 2022 on the 4th of July.
A fost scris în 4 iulie Michael Moore wrote a manifesto. 2023. Michael Moore a scris un manifesto. He was angry. Era foarte supărat. Quoting, Citez. until women's rights have been fully reinstated and their equal rights are enshrined in our Constitution, now that the required 38 states have passed the Equal Rights Amendment, I will not shut up about this. If you invite me to dinner, that's all I'm going to talk about. Have me over to your party and it's going to be Dobbs, Dobbs and more Dobbs. And I won't stop until Roe is reinstated and 51% of Congress is female. Până când drepturile femeilor nu vor fi restabilite pe deplin și până când drepturile lor egale nu vor fi consacrate în Constituția noastră, acum că cele 38 de state necesare au adoptat amendamentul privind egalitatea drepturilor, nu voi tăcea în legătură cu acest subiect. Dacă mă invitați la cină, doar despre asta voi vorbi. Invitați-mă la petrecerea voastră și va fi Dobbs, Dobbs și iar Dobbs. Nu mă voi opri până când Roe nu va fi restabilit, iar 51% din Congres va fi format din femei. I wonder how many of us know automatically what Dobbs is. Mă întreb câți dintre noi știm în mod automat la ce anume se referă Dobbs, când auzim Dobbs. The overturning of abortion rights in the United States. Da, e acea lege care a schimbat dreptul la avort pentru femei în Statele Unite. And I wonder how many of us feel passionately about this subject. Mă întreb câți dintre noi au această pasiune, această But yet here we see a pasiune pentru acest messenger that subiect. has problems saying these things. Însă noi vedem aici un mesager care știm că are probleme, dar spune aceste lucruri. But it sounds so good. Sună atât de bine. So what's the problem? Deci care este problema? One of the problems with this movement, the Michael Moore and AOC movement, Una dintre problemele cu această mișcare, mișcarea is Michael that they Moore și don't really Alexandra Ocasio-Cortez, understand gender equality. este faptul că ei nu înțeleg cu adevărat egalitatea de gen. If AOC looked like Michael Moore looks, Dacă Alexandra Ocasio-Cortez ar fi arătat cum arată Michael Moore, it's unlikely that she would receive the respect of her movement. este puțin probabil că ea ar mai fi primit respectul pe care îl are acum din partea acelei mișcări. Another problem exists. O altă problemă există. I'm going to quote some quotes from Elder Tess's study. Voi cita acum câteva lucruri din studiile lui Elder Tess. These two presentations I'm doing and all of the quotes of Elder Tess E vorba de două prezentări pe care ea le-a ținut, din care voi lua eu and from aceste her citate. presentations that were given in Uganda in 2020. Sunt din prezentări pe care ea le-a susținut în Uganda în 2020. So if you would like to study this more in depth, I would direct you to go to those studies to find out more. Dacă vreți să aprofundați, puteți merge la acele studii ca să înțelegeți mai mult. And it is in these studies that she discusses the problem with Michael Moore. Și în aceste studii, ea explică problemele cu Michael Moore. It is not just that he doesn't understand feminism properly, it's more. Nu e doar faptul că el nu înțelege feminismul în mod adecvat, ci e mai mult de atât. So I will read quote 4 now. Michael Moore, what does he think the kingdom would look like? Because he's driving for some type of kingdom. He has some idea of what he wants the world to look like, and he's trying to drive this through till he structures the United States and then the world after a certain model. You could call that the nature of the kingdom. So I want to know what he thinks the nature of the kingdom is, because when we understand what he thinks the nature of the kingdom is, we know where he's wrong. When Michael Moore sets up his kingdom, what they're trying to set up is a utopian society that's completely secular. And where is it? It's on this earth.
And as long as it's on this earth, do you need to give people any requirements about what they can wear, what they can eat, what religion they practice, what day they worship? Is there any requirement of religion or reform? The answer would be no. Citat. Michael Moore. Cum crede el că ar arăta regatul? Pentru că el conduce lumea spre un fel de regat. Are o anumită idee despre cum ar trebui să arate lumea și încearcă să conducă spre acest lucru până când urma să structureze Statele Unite și apoi întreaga lume după un anumit model. Am putea numi aceasta natura regatului. Așadar, vreau să știu ce crede el că este natura regatului, pentru că atunci când înțelegem ce crede el că este natura regatului, știm unde greșește. Când Michael Moore își înființează regatul, ceea ce încearcă să înființeze este o societate utopică, complet seculară. Și unde se află aceasta? Unde e situată? Pe acest pământ. Și atâta timp cât este pe acest pământ, trebuie să le dea, e nevoie să dea oamenilor reguli sau cerințe cu privire la ceea ce pot purta, ce pot mânca sau ce religie să practice, în ce zi să se închine. Este vreo cerință privind religia sau reforma? Și răspunsul ar fi nu. Așa că ei ar zice acum că sunt mai multe cerințe decât And these requirements sound Michael Moore conservative. Spune sau prezintă, și acestea pot să sune conservator. So for the Nethinims, our message would be a conservative one. Așa că pentru Netinim, mesajul nostru este unul conservator. We have the message of Eden to Eden. Avem un mesaj de la Eden la Eden. And I will read another quote. This will be quote 5. Și voi citi un alt paragraf, un alt citat de la, This is Elder Tess speaking. de la Elder Tess. From Eden to Eden, what did this teach us? When it comes to gender equality, a woman can be equal, an elder. Then you do another line of progression and you say, in Eden, we were vegan. And how many liberals does that make happy? That is a conservative position, by the way. So are we conservatives or liberals? One here and one here. The same line that taught us that women are equal, taught us that we should all be good vegans, health reformers. That's not a position that liberals in the church hold to. Linia de la Eden la Eden, ce ne învață ea? Când vine vorba de egalitate de gen, o femeie poate să fie egală, poate să fie un elder. Apoi face o altă linie a progresiei și vedem că în Eden eram vegani. Și când spunem asta, câți liberali se bucură? Apropo, aceasta este o poziție conservatoare. Deci acum noi suntem conservatori sau liberali? Unul este aici și celălalt acolo. Aceeași linie ne-a învățat că femeile sunt egale, ne-a învățat și că trebuie să fim cu toții vegani, reformatori ai sănătății. Însă aceasta nu e o poziție pe care liberalii din biserică o susțin. Așa că sunt un grup de reforme pe care noi le susținem. For conservatives, a challenging message about Eden to Eden equality. Care ne face să fim conservatori, acel mesaj de la Eden la Eden despre egalitate. But for liberals, a challenging message about reforms to hold to here. Deci aceeași linie a progresului este o provocare Do și we have pentru evidence of this in other conservatori lines? Yes, și we pentru do. netinimi. Avem dovezi despre asta și o altă linie. We want to look briefly now at what the Millerites had for the world.
Ne vom uita pe scurt la mesajul mileriților pentru The lume, Millerites is the Alpha and we're the Omega. pentru că mileriții sunt istoria alfa, iar noi suntem istoria omega. So I'll put Millerites here first. And their message to the world in 1850. Mesajul lor pentru lume în 1850 They had a message about slavery, era un mesaj despre sclavie, but in 1850, is that all that they gave to the world? însă în 1850 doar atât trebuia ei să dea lumii. What other things did they have? Ce alt lucru au avut ei? They had a chart, Au avut o hartă, this chart was for their work in the world. acea hartă era necesară pentru lucrarea pe care trebuia să o facă în And you lume, won't see slavery on that chart. iar pe acea hartă nu vei regăsi subiectul sclaviei. What you see is information about beasts, Ci informații despre fiare, the woes, despre vaiuri, time, despre timp and more. și alte lucruri. And some people could complain that it's too much to learn, too hard. Și unii oameni puteau să se plângă că e mult prea mult de învățat, prea dificil. They had a message on Sabbath and keeping the seventh day. De asemenea, aveau un mesaj despre sabat și despre ținerea zilei a 7-a. You couldn't just be an abolitionist ignoring the seventh day and be part of this movement. Și nu puteai să fii pur și simplu un evoluționist, să ignori ziua 7-a și să fii totuși parte din acea mișcare. Their message was progressive, but also conservative. Da, așa că mesajul lor era progresist, dar în același timp era și conservator. So with us, La fel este și în in cazul line upon nostru. line, Dacă facem linie peste linie, if we have a message about gender equality, noi avem un mesaj despre egalitate de gen, is that enough for the world? dar este acesta suficient pentru lume? What about all the lines that we have? Cum rămâne cu toate liniile pe care noi le avem? When we look at the lines, we see lots of information to learn. Când ne uităm la linii, vedem foarte multe informații că trebuie învățate. World War I, World War II, Primul și al doilea război mondial, Acts 27, Fapte 27, Pyrrhus. spre Pirus, I could go on, ancient Israel. da, aș putea să continui multe, să Some adaug pe people- listă, Israelul antic. Some people could complain that this is too much work and they're not willing to put in the effort. Unii se pot plânge că este un efort prea mare și nu sunt dispuși să How much do facă they un astfel de value the efort. treasure that it will bring? Cât de multă valoare acordă And ei in acestei here I'll comori put pe care vows noi o when aducem. I'm trying to say reforms. In the vows we include reforms. Și noi avem jurămintele de credință care includ reforma deci reformele, What to wear, what not to wear, ce să porți, ce să te îmbraci, makeup, jewelry, food, machiaj, bijuterii, mâncare, Entertainment. sănătoasă, distracții, da, things that would amuzamente. be very unpopular to a lot of liberal Nethinims. Lucruri care vor fi foarte puțin populare pentru mulți netinim liberali. So I will read a quote about this. This will be quote 6. Voi citi un pasaj despre asta. Va fi, Can we discard anything that we've accumulated over the last 31 years when we go to the world?
How much are they required to see and accept? Everything. We use Millerite history as an example. All of their prophetic understanding that opened up from 1798 to October 22 of 1844 were the same things that were put on the 1850 chart and sent to the world. At the same time, the external issue is slavery. Those who were wrong about slavery left the movement and lost their salvation. When we understand the nature of the kingdom, that it's a spiritual kingdom, that it's a kingdom in heaven, then there starts to be a list of requirements to get there. Putem să aruncăm tot ce am acumulat în ultimii 31 de ani, atunci când mergem la lume? Cât de mult sunt ei nevoiți să vadă și să accepte? Totul. Folosim istoria milerită ca exemplu. Toată înțelegerea lor profetică care s-a deschis din 1798 și până la 22 octombrie 1844 au fost aceleași lucruri care au fost puse pe harta din 1850 și apoi trimise la lume. În același timp, problema pe plan extern, care era sclavia, cei care s-au înșelat cu privire la sclavie au părăsit mișcarea și și-au pierdut mântuirea. Când înțelegem natura împărăției, că este vorba de o împărăție spirituală, că este o împărăție în ceruri, atunci începe să existe o listă de cerințe pentru a ajunge acolo. So when we get to the loud cry, there could be two different groups. Și că atunci când mergem la marea strigare, pot să fie două grupuri diferite. One would like an earthly utopia. Unul care îi conduce pe The other oameni one spre would o like utopie a heavenly utopia. și alt grup care ar prefera This o one, utopie the true side cerească. understands equality properly. De această parte sunt cei care Radical înțeleg feminism. egalitatea în mod corect, înțeleg feminismul radical. And this side has problems fully understanding equality. Dar pe această parte există probleme în a înțelege complet, pe deplin egalitatea. So what this shows is that there is more to our message than just equality. Ceea ce arată acest studiu este că mesajul nostru cuprinde mai mult decât egalitatea. This is suitable to a kingdom on earth. Dacă ar fi doar egalitatea, s-ar potrivi pentru o împărăție aici pe pământ. But because the nature of the kingdom is both about equality and also about being in heaven, Dar pentru că natura împărăției are de-a face atât cu egalitate, dar și cu ideea de a locui în ceruri. We need to understand things that affect our spiritual health. Trebuie să înțelegem lucruri care afectează sănătatea noastră spirituală. Things such as the connection between mind, body and spirit. Lucruri precum legătura dintre minte, trup și suflet. How your diet affects your spiritual health. Cum alimentația, dieta ne afectează sănătatea spirituală. How what you do for recreation affects your spiritual health. Lucrurile pe care le faci pentru recreere îți afectează sănătatea spirituală. Worshipping on the true day for worship. Închinarea în ziua corectă de închinare. And we have requirements for baptism and tithing. Și sunt anumite cerințe care trebuie respectate pentru These are things botez. that are relevant for our kingdom being in heaven. Și toate acestea sunt relevante pentru ideea că împărăția noastră este în ceruri. Michael Moore is religious, yes, but he believes in a secular socialist society. Deci Michael Moore este religios, însă el totuși crede într-o societate seculară, socialistă. We're religious, Noi but we suntem believe in a religioși, heavenly kingdom. să noi credem într-o împărăție cerească. So we look a little bit conservative here. Așa că în această privință noi părem a fi conservatori.
we end up being unpopular and seem unpalatable to everyone. Și noi suntem conservatori și nu suntem atrăgători pentru nimeni. When we look too liberal, we get accused of being socialists. Când ne ducem la liberali, ei ne acuză că suntem socialiști. But for liberals, this looks too religious, too conservative. Nu. Conservatori ne acuză că suntem socialiști, dar And all of liberalii this ne is spun că suntem because prea of the conservatori. geography of where we're trying to head to. Și totul are de-a face cu geografia, cu locul spre care ne I drew a îndreptăm. picture at the beginning of two islands. Am desenat la început un desen cu două insule. Bannon's movement would have us go to one island. Mișcarea lui Benan ne conduce spre o anumită insulă. Moore's movement would have us go to the other island. Moore ne conduce spre o altă insulă. But both of them are offering us an earthly island. Însă ambele ne oferă tot o insulă pământească aici pe pământ. The issue for John the Baptist was also geography. Problema pentru Ioan Botezătorul ținea tot de geografie, He was looking towards an earthly kingdom. pentru că el credea în stabilirea unei împărății pe pământ. And that was a mistake that Jesus Christ had to fix. Și aceea era o greșeală pe care Iisus Hristos a trebuit să o corecteze. And not only was Jesus going to give this message, he was personally tested on this very message. Și el nu doar că trebuia să dea acest mesaj, ci el, în mod personal, a fost testat cu privire la exact acest He was mesaj. tested on whether he would like an earthly kingdom or a heavenly kingdom. El a fost testat cu privire la faptul că ar prefera o împărăție pe pământ sau una în cer. I'll read to you quote 7 now. Voi cita acum următorul paragraf, următorul citat. So in the third temptation, Satan offers Jesus the kingdoms of this world. What is Satan offering him? A utopian socialist society where there is no requirements or reforms. He's got it wrong geographically. Where does Jesus say his kingdom is? In heaven. Satan is saying, I'll give you a kingdom on earth. I'll give you a kingdom where you're going to be this political movement with secular power, where people have none of these troublesome requirements or reforms. He's saying kingdoms of this world, if we take that concept. Așadar, în cea de-a treia ispită, Satana îi oferă lui Isus împărățiile acestei lumi. Ce îi oferă Satana? O societate socialistă utopică, în care nu există cerințe sau reforme. El a greșit din punct de vedere geografic, pentru că unde spune Isus că se află împărăția sa? În ceruri. Satana spune, îți voi da o împărăție pe pământ. Vă voi da o împărăție în care veți fi această mișcare politică cu putere seculară, unde oamenii nu vor avea niciuna dintre aceste cerințe sau reforme supărătoare. El spune împărățiile acestei lumi. El spune împărățiile acestei lumi. Dacă So I luăm want acest to concept. have another look now at another word. Acum vreau să ne uităm la un alt cuvânt. Dystopia. Distopie, It's the opposite of utopia. care este opusul utopiei It means bad place. și înseamnă un loc rău. I'll read you a quote about dystopia from Wikipedia. Vă voi cita despre distopie de pe Wikipedia. The translators should be in the chat group about it today. Dystopian societies appear in many fictional works and artistic representations, particularly in stories set in the future. Famous examples include George Orwell's 1984,
Aldous Huxley's Brave New World, and Ray Bradbury's Fahrenheit 451. Societățile distopice apar în multe opere de ficțiune și de prezentări artistice, în special în poveștile care se desfășoară în viitor. Printre exemplele celebre se numără 1984 de George Orwell, Brave New York de Aldous Huxley și Fahrenheit 451 de Ray Bradbury. What does Michael Moore mean when he's calling his films Fahrenheit 9/11 and Fahrenheit 11/9? La ce face referire Michael Moore când denumește filmele sale Fahrenheit Actually, if you're curious about why it's 11 septembrie Fahrenheit, și 9 noiembrie. Dacă sunteți curioși despre aceasta, the original book was about books being banned, and this is the burning temperature of paper, at least what the author thought. cartea originală era despre cărțile care au fost arse și aceasta este temperatura la care se ardea hârtia. This is a dystopian book about a very bad place we do not want to go. Aceasta era o carte distopică despre un loc foarte rău în care nu vroiai să ajungi. How do you get people to vote and to take political action? Cum îi convingi pe oameni să voteze și să ia atitudine politică, să acționeze politic? What's more effective, offering them a vision of where they would like to go or fear of where they definitely don't want to go? Care este mai eficient? Să le arăți o viziune despre un loc unde ar dori să ajungă sau să le arăți It's far more unde effective cu to show people siguranță something that they're nu vor să afraid of ajungă? and motivate them through fear. Ceva care să le producă frică. Este mai eficient să-i motivezi prin frică. Frica de a ajunge într-un anumit loc rău. When Michael Moore is calling his films Fahrenheit 11/9 and 9/11, he is trying to put the fear into the people. Atunci când Michael Moore dă această denumire filmelor sale Fahrenheit 9/11 It's și a very 11/9, effective way of getting people to actually move. încearcă să mobilizeze oamenii prin frică. Este foarte eficient ca să-i facă If you don't oamenii get să se them to move, mobilizeze. you won't get them to vote and create change. Pentru că dacă nu-i faci să se mobilizeze, nu îi vei face să meargă la vot și nu vei produce nicio schimbare. And it's an effective way of doing so. Iar acesta este un mod eficient de a face lucrurile. Recently, I came across a tweet that was in Michael Moore's feed. Recent am văzut un tweet de pe pagina lui Michael Moore. I think it was around the time of the Dobbs decision that this person posted this tweet. Cam în timpul când s-a dat decizia în cazul Dobbs, cineva a pus acest tweet, a postat She thanked aceasta. Michael Moore for this film Fahrenheit 9/11 because it changed her political standing, her political choice. I-a mulțumit lui Michael Moore pentru acel film 11 septembrie, Fahrenheit 11 septembrie, pentru că i-a schimbat viziunea politică, poziția She said she politică. walked into the theatre a Republican and walked out a Democrat. Spune că a intrat în acel cinematograf ca fiind un republican și a ieșit de acolo un democrat. And this film is about what you don't want to happen. And just like that one, also with this one about Trump, it's a frightening thought where Trump is going to take this country. Și aceste filme sunt despre ceea ce nu ți-ai dori ca să se întâmple vreodată. Sunt gânduri care să te sperie, cum ar fi ca Trump să conducă în totalitate acea țară. And in the same way with Steve Bannon's films, La fel și cu filmele lui Steve Bannon, he presents a lot of emotional footage. el prezintă o mulțime de cadre emoționale About the efect threats emoțional to society at least by Islam and other communism and all those other things. legat de amenințările pe care le aduc societății, comunismul și islamul și alte lucruri de genul It's about a acesta. dystopia where you have radical Islam repeating in 9/11.
he was showing execution of Christians by Islamic extremists in the film. Despre cum ar fi dacă islamul ar conduce și ar avea putere și ar omorî creștinii, are He wants to direct cadre the despre viewers astfel de lucruri to în be filmul său. afraid of this other direction that society might head. Vrea să-i facă pe oameni să le fie teamă de o altă posibilă direcție în care lumea s-ar putea sau societatea s-ar putea îndrepta. So we see here how these movements are using an idea of a utopia and a dystopia. Așa că vedem cum aceste mișcări folosesc acest concept de utopie și For all distopie. their work, they do not understand the nature of the kingdom. Însă în toată lucrarea pe care ei o fac, ei nu înțeleg natura împărăției. The only group that really understands the true nature of the kingdom is our movement. Singurul grup care înțelege cu adevărat natura împărăției este mișcarea noastră. To have a spiritual knowledge, you need to have spiritual sight. Pentru a avea o cunoaștere spirituală, trebuie să ai o vedere spirituală. Which is why we can't ignore the lines that we have to teach us to understand the truth. De aceea nu putem ignora liniile pe care le avem și care It's not ne good învață enough. despre adevăr. It's not good enough to just watch the news and get equality. Nu este suficient doar să ne uităm la știri și să înțelegem egalitatea. The secular sources will not teach you proper equality, and they will not teach you prophecy. Pentru că sursele seculare nu ne învață egalitatea în mod corespunzător și de asemenea nu ne învață despre profeție. So the thoughts that we want to take away from today's study Așa că gândurile cu care vreau să rămânem din studiul de azi, we're a religious movement, not a political movement. pentru că noi suntem o mișcare religioasă, nu o mișcare politică. We understand the nature of the kingdom, that it's in heaven, and we understand equality. Noi înțelegem natura împărăției, că împărăția noastră este în ceruri și noi înțelegem egalitatea. We will be trying to reach people amongst the Nethinims that are already liberal, because in order to accept our message, they had to already have accepted Michael Moore's message by now. Noi ne încercăm să câștigăm de partea noastră oameni care sunt deja liberali, pentru că ei trebuia deja să treacă de primul pas și să accepte mesajul lui I Michael don't Moore. mean to imply that you shouldn't try for your conservative friends and families. Nu vreau să spun prin asta că nu ar trebui să încerci să îi convingi pe familia sau But the prietenii bulk of the conservatori, people will be already liberal in their thinking. They will have already accepted the message of Michael Moore. să majoritatea oamenilor, netinimilor, vor fi persoane care deja au acceptat mesajul lui Michael When Moore, we care deal vor with fi liberali în Nethinims, gândire. it's not enough to just give them a message about gender equality. Și când vorbim cu netinimii, nu este suficient să le vorbim doar de egalitate de gen. None of us get a shortcut. Nimeni nu reușește să ajungă pe scurtătură. As priests, we have to understand the entire message, Ca și preoți, noi ar trebui să înțelegem întregul mesaj, all the components, including reforms and prophecy, and also the Eden to Eden model. cu toate reformele, cu profeția, cu mesajul de la Eden la Eden, modelul de la Eden la Eden. Levites don't get an easy option. They also have to learn all the material that they have to catch up on. Leviții nu au o altă opțiune mai ușoară, ei de asemenea trebuie să prindă din urmă To the tot best of their materialul ability. în măsura posibilităților și abilităților pe care le au. The treasure comes at a great price. Comoara are un preț mare care trebuie plătit. And those that are feel that it's valuable enough will be worthy of it. Iar aceia care o consideră suficient de valoroasă vor fi vrednici de ea. So too with the Nethinims, they will need to learn the whole message. La fel și netinimii vor trebui să învețe întregul mesaj. In order to learn the message, they need teachers to teach them. Ca să poată să învețe mesajul ei, trebuie ca să fie învățați.
The teachers will not just be experts in gender equality. Și cei care îi vor învăța nu vor fi experți doar în ce privește egalitatea la modul The general, teachers will understand the lines and the vowels as well, ci învățătorii vor înțelege și liniile și so they can teach the netinims. jurămintele de credință de asemenea, pentru a putea să învețe pe netinimi. At the same time, we're competing against a very close counterfeit. În același timp, suntem în competiție cu o contrafacere foarte aproape de mesajul nostru. We're in danger of perhaps falling into the snare. Suntem în pericol de a cădea, poate, în capcană. Our work and the work of the papacy and Protestantism is all about to launch very soon. Lucrarea noastră, cât și a papalității, este pe cale să înceapă foarte curând. The papacy has organized, restructured, tidied itself up and is modernized. Papalitatea s-a reorganizat, a creat structuri, s-a modernizat, so that it has a message that looks very nice and modern and similar to us. astfel încât să aibă un mesaj care să arate foarte bine, să fie modern, să fie asemănător cu al nostru. But we're in danger of feeling safe because we're always looking at people in the moral majority type of thinking. Și nu se poate să ne simțim bine sau în siguranță pentru că ne comparăm cu oameni care au o gândire gen majoritate morală. But as you're just before the Sunday law is a very terrible time to be complacent about your own safety. Dar fiind atât de aproape de legea duminicală, este un timp foarte periculos în care să te We need to complaci când juggle vine two vorba de ideas at siguranța the same ta. time. Trebuie să poți să jonglezi cu mai multe idei în același timp. Are we liberal or are we conservative? Suntem noi liberali sau suntem noi conservatori? When Ellen White had a position on dress reform for women's dress, Când Ellen White a adoptat o poziție cu privire la reforma în îmbrăcăminte pentru femei, we could consider that her dress code was a conservative one. am putea să considerăm că reforma sau modelul ei de a ne îmbrăca era unul But when conservator, you compare it to wearing corsets of the day, she's quite progressive. dar dacă compari cu ideea de a purta corsete, care era atunci încă la modă sau care predomina în lume, ea era de fapt Because progresistă it is în better for gândire. women to be not wearing corsets, Pentru că ea spunea că nu e bine pentru femei să poarte acele corsete. encouraging them to participate and do more tasks and to think for themselves. Și totodată le încuraja să se implice în mai multe lucruri, să gândească independent. So was Ellen White a liberal or a conservative? Așa că putem să spunem și despre Ellen White, a fost ea o liberală sau o conservatoare? In some ways she was both. Și în anumite privințe putem spune că ea era ambele. So let us not throw away all of those things which make us different from the papacy. Așa că haideți să nu aruncăm, să nu lăsăm deoparte toate lucrurile care ne fac pe noi diferiți de The things that papalitate, make us different from Michael Moore and his movement. lucrurile care ne deosebesc de Michael Moore și de mișcarea sa, Because this is exactly what the Nethinims are going to need from us. pentru că exact asta vor avea nevoie netinimii de la noi. So I hope through this study we're all encouraged. Sper că acest studiu ne-a încurajat pe toți, Keeping in mind that Satan is counterfeiting us is actually a huge compliment. ținând minte faptul că Satana încearcă să contrafacă mișcarea noastră este de fapt un mare You can see compliment. that we are being counterfeited almost to the date now. Putem vedea că contrafacerea are loc acum aproape You would only counterfeit zi something la that was zi the true original. și doar poți să contrafaci doar ceea ce este adevăratul sau originalul. Let's pray. Feel near with me. Haideți să ne rugăm, să îngenunchem.
Dear great God, designer, creator, Dumnezeule mare, cel care Savior ai of conceput your people, totul, care ești creatorul și mântuitorul poporului we tău, seek to follow you and to understand the truth. dorim să te urmăm și dorim să înțelegem adevărul. We thank you for the way that the lines can show us more than what we can see with our eyes. Îți mulțumim că liniile ne arată mult mai mult decât putem noi să vedem cu ochii noștri, so that we can keep safe, astfel încât să putem fi în siguranță, so that we have the knowledge we need to avoid the snares and traps on either side, astfel încât să avem cunoștințele necesare pentru a evita capcanele care sunt puse. and we ask that you would give us a holy fear, Te rugăm să ne dai o frică sfântă of the importance of what we are doing here on this planet, cu privire la importanța rostului nostru aici pe această planetă we ask sau that you ceea would ce avem help de us to făcut. have our faith increased, De asemenea, te rugăm, ajută-ne să ne crească credința, help us to love the type of utopia we're supposed to be heading towards. ajută-ne să iubim acel tip de utopie spre care noi ne We îndreptăm. pray all these things in Jesus' name, amen. Te rugăm toate acestea în numele lui Isus. Amin. Thank you for joining. Vă mulțumesc pentru participare.